Și dacă tot ce ai învățat despre istorie ar fi doar versiunea care a supraviețuit tăcerii, închide ochii pentru o clipă. Simte greutatea paginilor din cărțile de istorie pe care le-ai cărat ani de zile, acele narațiuni liniare și organizate care povestesc despre imperii care au urcat și au coborât precum niște valuri previzibile. Roma, Grecia, Egipt, China, nume familiare care răsună pe coridoarele educației ca niște adevăruri absolute. Dar dacă aceste adevăruri ar fi doar fragmente, bucăți dintr-un puzzle mult mai mare, unde piesa centrală a fost eliminată în mod deliberat. Imaginează-ți că te afli într-o bibliotecă veche, din acelea unde mirosul de hârtie îngălbenită se amestecă cu parfumul misterios al timpului. Mâinile tale alunecă peste hărți antice, iar apoi ceva nu se potrivește. Acolo, desenată cu precizia unor cartografi care cunoșteau fiecare munte și fiecare râu, se află un ținut vast, un imperiu care se întinde de la ghețarii Siberiei până la câmpiile aurii ale Asiei centrale. Numele său șușotește prin secole, Tartaria. Dar stai! Cum poate exista un imperiu la fel de gigantic ca întreaga Europa, documentat în zeci de hărți istorice, menționat de cronicari medievali și totuși absent din cărțile tale de școală? Întrebarea ecouează în tăcerea bibliotecii ca o piatră aruncată într-un puț adânc. Sunetul reverberează, se multiplică, se transformându-se în 1000 de alte întrebări care dansează în mintea ta ca niște umbre în amurg. Imperiul pe care istoria l-a uitat. Știi ce este cel mai fascinant la hărțile vechi? Ele nu mint. Cartografii din secolele al XVI-lea, al XVII-lea și al XVIII-lea nu aveau motive să inventeze teritorii. Fiecare linie trasată reprezenta explorări reale, rute comerciale cunoscute, frontiere stabilite. Și pe aceste hărți, în atlase franceze, olandeze, engleze, germane, acolo se află Marea Tartaria. Nu un mic trib nomad, nu un popor împrăștiat fără organizare, ci un imperiu colosal care domina practic toată Asia. Frontierele sale se întindeau de la Oceanul Pacific până la țărmurile Mării Baltice, de la ținuturile înghețate ale Arcticii până la munții Himalaya. Un teritoriu care înghițea Rusia modernă, de parcă ar fi fost doar o provincie îndepărtată. Atlas Universal din 1655, creat de Nicolas Sanson, geograf oficial al regelui Ludovic al XVI-lea al Franței, arată Tartaria cu detalii impresionante. Orașe, râuri, munți, diviziuni administrative. Nu este schița vagă a unor ținuturi necunoscute, ci cartografierea precisă a unei civilizații organizate. Același lucru apare în Atlasul lui Frederick de Witt din 1680, în hărțile lui Guillaume de Lille din 1706, în Enciclopedia Britannica din 1771. Cum ar fi putut mii de cartografi din diferite țări, timp de peste 3 secole, să documenteze o ficțiune? Răspunsul pe care istoricii moderni ni-l dau este curios de simplu. Tartaria era doar un nume generic pentru ținuturile tătarilor, popoare nomade fără o organizare centrală. Dar când examinezi hărțile cu atenție, când observi diviziunile atent marcate între Tartaria independentă, Tartaria chineză, Tartaria moscovită, îți dai seama că această explicație sună ca și cum cineva ar încerca să explice complexitatea Imperiului Roman, spunând că era doar un nume generic pentru popoarele care vorbeau latină, orașele fantomă ale unei civilizații pierdute. Acum, imaginează-ți că călătorești prin orașele moderne ale Rusiei, Kazahstanului, Mongoliei. Pașii tăi ecouează pe străzile din Sankt Petersburg și te oprești în fața unei clădiri monumentale. Arhitectura este imposibilă. Turnuri care sfidează gravitația, cupole care par a fi fost modelate de giganți, detalii ornamentale atât de complicate, încât i-ar face pe maestrii renașterii să plângă de invidie. Ghidul turistic zâmbește și explică: construită în secolul al XVIII-lea de arhitecți ruși. Dar ceva din mintea ta șușotește o dezacordare tăcută. Examinezi fundațiile, observi tehnica de construcție, analizezi scara monumentală a lucrării.
Cum a reușit o societate care abia ieșise din feudalismul medieval să ridice structuri care rivalizează cu zgârie norii moderni? În Kazan, fosta capitală a Tartariei, conform hărților istorice, te plimbi prin ruinele a ceea ce se spune că a fost un fort rusesc din secolul al XVI-lea. Dar zidurile care se ridică în fața ta spun o altă poveste. Sunt blocuri de piatră tăiate cu precizie milimetrică, îmbinate fără mortar, cântărind tone fiecare. Tehnologia necesară pentru a tăia, transporta și așeza aceste pietre ar fi impresionantă chiar și după standardele contemporane. Și atunci îți amintești de cuvintele exploratorului Marco Polo, care în secolul al XIII-lea a descris orașe tătare cu palate de marmură, grădini suspendate, sistem de încălzire centralizată și biblioteci care păstrau cunoștințele a 1000 de civilizații. Nu relatările fanteziste ale unui visător, ci observațiile meticuloase ale unui comerciant experimentat care călătorise prin întreaga lume cunoscută. Tăcerea bruscă a registrelor. Există ceva profund tulburător în cronologia oficială a Tartariei. Timp de secole apar referințe constante. Comercianți europeni care negociau cu anii tătari, ambasadori care vizitau curtea imperială a Tartariei, misionari iezuiți care documentau obiceiurile rafinate ale tătarilor. Și apoi, la sfârșitul secolului al XVIII-lea, începutul secolului al XIX-lea, tăcere. Nu tăcerea graduală a unui imperiu în declin, ci o întrerupere bruscă, de parcă cineva ar fi decis pur și simplu că Tartaria nu a existat niciodată. Te-ai oprit vreodată să te gândești cât de ciudat este acest lucru? Imperiile nu dispar din istorie fără să lase urme. Când a căzut Roma, avem relatări detaliate ale invaziei barbare, ale colapsului politic, ale transformării graduale în noi regate. Când Constantinopolul a fost cucerit de otomani, istorici din zeci de țări au documentat fiecare bătălie, fiecare tratat, fiecare schimbare de putere. Dar Tartaria, pur și simplu, s-a evaporat din registrele istorice. Cercetătorul rus Anatoli Fomenko, matematician la Universitatea din Moscova, a petrecut decenii analizând anomaliile cronologice din istoria oficială. Descoperirile sale sunt tulburătoare. Lacune sistematice în registrele istorice între secolele al XVI-lea și al XVIII-lea. Documente care au fost pierdute sau distruse în numere statistic imposibile, rescrieri istorice coordonate în mai multe țări europene. De parcă ar fi existat o campanie deliberată de a șterge anumite perioade din memoria colectivă. Dovezile care au supraviețuit uitării. Dar adevărul are un mod curios de a rezista în timp, precum semințele îngropate sub gheață, care încolțesc atunci când vine în sfârșit primăvara. În 1889, muncitorii care săpau pentru metroul din Londra au descoperit o rețea de tuneluri care nu apărea în niciun proiect arhitectonic. Tunelurile erau anterioare fondării Londrei înseși, construite cu o tehnică de inginerie pe care experții victorieni nu o puteau înțelege. Când autoritățile au fost întrebate ce să facă cu descoperirea, răspunsul a fost simplu: să sigileze tunelurile și să clasifice informația. Cazuri similare au avut loc la Paris, când săpăturile pentru renovarea Champs-Élysées au scos la iveală fundații megalitice sub orașul modern. La Berlin, în timpul reconstrucției de după război, muncitorii au găsit camere subterane cu tehnologie hidraulică avansată. La Sankt Petersburg, renovările de la Ermitaj au dezvăluit săli întregi, care nu apar în planurile originale ale palatului. La fiecare descoperire, același răspuns: sigilează, clasifică, uită. Dar unele dovezi sunt prea mari pentru a fi îngropate. Pe întregul teritoriu pe care hărțile vechi îl marcau ca Tartaria, există construcții care sfidează cronologiile oficiale. Kremlinul din Kazan, cu turnurile sale imposibile care se curbează în unghiuri pe care arhitectura medievală nu le stăpânea. Catedralele din Sankt Petersburg, care conform istoriei oficiale au fost construite în câteva decenii,
dar care ar fi necesitat secole pentru a fi finalizate cu tehnologia disponibilă la acea vreme. Și apoi sunt descoperirile cele mai tulburătoare, artefacte metalice cu aliaje pe care metalurgia din secolul al XVIII-lea nu le cunoștea, găsite în straturi arheologice care ar fi trebuit să conțină doar obiecte medievale. Manuscripte în limbi care nu corespund niciunei limbi documentate, dar care urmează modele lingvistice consistente. Hărți stelare de o precizie astronomică ce ar fi fost posibilă doar cu instrumente care, oficial, au fost inventate abia în secolul al XX-lea. Rețeaua de cupole misterioase. Poate că cea mai vizibilă și mai ignorată dovadă a Tartariei se află chiar sub ochii noștri, în toate orașele care au aparținut cândva teritoriului său. Cupolele. Ai observat vreodată cum orașe precum Moscova, Sankt Petersburg, Kazan, Kiev și zeci de altele sunt încoronate de cupole aurite care strălucesc ca niște sori în miniatură? Explicația oficială este că sunt caracteristici ale arhitecturii ortodoxe ruse. Dar când examinezi aceste structuri cu atenție, când le studiezi distribuția geografică, când le analizezi tehnologia de construcție, un tipar intrigant iese la iveală. Cupolele nu sunt pur și simplu decorative. Ele sunt construite cu materiale conductoare, poziționate în puncte specifice ale terenului, conectate printr-o rețea subterană de tuneluri și canale. Unele sunt echipate cu structuri metalice interne care seamănă cu antene. Altele conțin camere acustice cu proprietăți de rezonanță pe care încă nu le înțelegem pe deplin. Inginerul german Victor Schauberger, care în anii 1930 a studiat sistemele de energie naturală, a fost fascinat de cupolele rusești. Conform calculelor sale, ele formau o rețea energetică ce ar putea canaliza și amplifica fenomenele atmosferice. Nu temple religioase, ci componente ale unei tehnologii pe care știința noastră actuală abia o poate teoretiza. Și dacă cupolele ar fi ultimele vestigii funcționale ale unei rețele tehnologice tartare, și dacă această civilizație pierdută ar fi stăpânit forme de energie pe care noi, în aroganța noastră modernă, nici nu ne imaginăm că există. Marele incendiu și rescrierea istoriei. Există un tipar întunecat care traversează sfârșitul secolului al XVIII-lea și începutul secolului al XIX-lea, exact în perioada în care Tartaria dispare din registrele istorice. Incendii. Nu incendii ocazionale sau accidentale, ci o serie coordonată de conflagrații care au distrus biblioteci, arhive, birouri de înregistrări și documente istorice în zeci de orașe. Marele incendiu din Londra din 1666, care a distrus registrele medievale. Incendiul din Moscova din 1812, care a consumat biblioteci întregi. Incendiile misterioase care au lovit arhivele din Kazan, Novgorod, Kiev, Varșovia. Fiecare incendiu a șters secole de documentație istorică. Și în fiecare caz, când orașele au fost reconstruite, noua documentație oficială a început practic de la zero, de parcă istoria anterioară ar fi fost irelevantă. Istoricul francez Sylvain Guggenheim a remarcat că această epidemie de incendii a coincis exact cu perioada de consolidare a statelor naționale moderne. De parcă formarea identităților naționale europene ar fi necesitat ștergerea unei identități supranaționale anterioare. O identitate tartară, de uneltele conspirației tăcerii. Acum s-ar putea să te întrebi, cum ar fi fost posibil să se coordoneze o campanie de uitare atât de amplă? Cum ar fi putut zeci de țări, multe dintre ele rivale, să colaboreze la ștergerea unei întregi civilizații? Răspunsul ar putea fi în societățile secrete care au înflorit exact în acea perioadă. Francmasoneria, care s-a răspândit în Europa în secolul al XVIII-lea ca o rețea de influență ce conecta nobili, comercianți, intelectuali și politicieni. Iluminați, care declarau că urmăreau reorganizarea ordinii mondiale prin controlul informației. Iezuiții,
care mențineau un sistem de comunicare global mai eficient decât orice guvern de la acea vreme. Aceste organizații nu erau doar cluburi sociale sau grupuri religioase, erau rețele de putere cu agende specifice, resurse nelimitate și influența asupra producției și diseminării cunoașterii. Controlau universități, edituri, biblioteci, muzee, aveau puterea de a decide ce cărți vor fi publicate, ce descoperiri arheologice vor fi divulgate, ce versiuni ale istoriei vor fi predate în școli. Și dacă Tartaria ar fi reprezentat o amenințare pentru această nouă ordine mondială care era construită, și dacă cunoștințele lor tehnologice, structurile lor sociale, viziunea lor asupra lumii ar fi fost incompatibile cu sistemul de state naționale pe care puterile europene încercau să-l stabilească, tăcerea despre Tartaria nu ar fi doar uitare, ar fi strategie. Șușotitul pietrelor. Pe măsură ce noaptea avansează și mintea ta navighează prin aceste ape tulburi ale misterului, te afli în fața unui adevăr tulburător. Istoria nu este doar ceea ce s-a întâmplat, ci ceea ce a supraviețuit pentru a fi povestit. Și uneori, ceea ce nu a supraviețuit este mai revelator decât ceea ce a rămas. Pietrele monumentelor tartare încă își șușotesc secretele pentru cel care știe să asculte. Hărțile vechi încă își dezvăluie adevărurile pentru cel care știe să vadă. Modelele cupolelor încă își radiază energia pentru cel care știe să simtă. Dar toate acestea necesită un lucru pe care educația noastră modernă nu ni-l predă. Curajul de a pune la îndoială autoritățile, înțelepciunea de a ne încrede în propriile observații, umilința de a admite că poate nu știm atât de multe despre trecut pe cât credem. Tartaria nu este doar o civilizație pierdută. Este o invitație de a redescoperi istoria lumii cu ochi liberi de prejudecăți, minți deschise către imposibil, inimi receptive către mister. Și pe măsură ce te pregătești să te scufunzi mai adânc în această călătorie de descoperire, o întrebare ecouează în tăcerea nopții ca un clopot îndepărtat. Dacă Tartaria a existat cu adevărat, dacă a fost cu adevărat ștearsă din registrele istorice, dacă tehnologiile și cunoștințele sale au fost ascunse în mod deliberat, ce altceva ne-au ascuns? Și astfel, la hotarul dintre veghe și vis, te afli la începutul unei călătorii care ar putea transforma pentru totdeauna înțelegerea ta despre lume. Căci există momente în viață când o singură întrebare poate deschide 1000 de uși, iar o singură descoperire poate lumina 1000 de mistere. Tartaria așteaptă, răbdătoare ca stelele, misterioasă ca timpul, reală ca îndoiala care acum îți locuiește mintea. Ești pregătit să continui această călătorie prin vălurile istoriei uitate? Și dacă cele mai frumoase construcții pe care le admirăm astăzi nu au fost ridicate de cei pe care credem noi că le-au construit, lasă-ți respirația să se liniștească în timp ce mergem împreună pe străzile cețoase din Sankt Petersburg într-o dimineață de iarnă. Frigul îți taie pielea ca niște lame de cristal, dar nu frigul te face să tremuri. Este ceea ce văd ochii tăi când se ridică să contemple catedrala Sfântului Isaac, acest munte de piatră și aur care pare să fi fost sculptat de zeii înșiși. Conform cărților de istorie, această minune arhitecturală a fost construită între 1818 și 1858 de Auguste de Montferrand, un arhitect francez în slujba țarului Alexandru I. 40 de ani de muncă intensă, se spune. Dar când stai acolo, nemișcat, observând imensitatea imposibilă a structurii, o întrebare îți șușotește în minte ca un vânt înghețat prin ferestrele prost închise. Cum a reușit o societate care abia abolise Iobăgea să ridice o construcție care i-ar pune la încercare pe inginerii moderni? Matematica imposibilă a construcției. Imaginează-ți pentru o clipă că ești un inginer modern, înarmat cu computere, macarale titanice, aliaje de oțel speciale și decenii de cunoștințe acumulate despre fizica structurală. Acum imaginează-ți că ți se cere să construiești catedrala Sfântul Isaac folosind doar uneltele disponibile în Rusia secolului al XIX-lea.
Cupola centrală cântărește 4400 de tone. 4400 de tone de fier, bronz și aur, susținute la peste 100 de metri înălțime. Pentru a ridica această greutate, folosind doar frânghii, scripeți și forța animală, tehnologia oficial disponibilă la acea vreme, ar fi fost necesar un sistem de scripeți atât de complex și gigantic, încât ar fi ocupat întregul oraș. Dar nu doar greutatea impresionează, este precizia. Coloanele de granit care susțin catedrala au fost tăiate și șlefuite cu o perfecțiune care i-ar face pe meșterii pietrari medievali să plângă de invidie. Fiecare coloană este monolitică, sculptată dintr-un singur bloc de piatră și cântărește între 120 și 180 de tone. Toleranțele de îmbinare sunt mai mici de 1 milimetru. Cum a fost posibil acest lucru cu dălți și ciocane? Profesorul de inginerie structurală de la Universitatea din Sankt Petersburg, Dmitri Kozlov, a petrecut 5 ani analizând construcția catedralei. Concluziile sale, publicate discret într-o revistă tehnică obscură în 1987, au fost devastatoare. Cu tehnologia disponibilă în secolul al XIX-lea, construcția catedralei Sfântul Isaac ar fi durat cel puțin 200 de ani. Ar fi necesitat o forță de muncă de cel puțin 50.000 de oameni, lucrând simultan, și ar fi consumat bugetul total al Imperiului Rus timp de 3 decenii consecutive. Cu alte cuvinte, matematic imposibil. Dă misterul fundațiilor pierdute. Dar dacă crezi că misterul se termină la suprafață, pregătește-te pentru o călătorie și mai tulburătoare. Căci sub fiecare dintre aceste construcții imposibile de pe teritoriul tătar, arheologii au descoperit ceva ce zdruncină din temelii cronologia oficială, straturi de construcție mult mai vechi și mult mai sofisticate. În 1997, în timpul lucrărilor de restaurare de la Ermitaj, muncitorii au găsit, la 15 metri sub nivelul actual, structuri din marmură prelucrată cu tehnici pe care nu le-au putut identifica. Marmura fusese tăiată folosind un fel de tehnologie care lăsa suprafețe netede ca niște oglinzi, fără urme de unelte. Mai intrigant încă, analizele chimice au arătat că marmura nu provenea din nicio carieră cunoscută din regiune. De unde a venit? Cum a fost prelucrată? De ce a fost îngropată? Întrebările au ecouat prin coridoarele academice ca niște strigăte în catedrale goale. Și apoi, așa cum se întâmplă întotdeauna cu descoperirile neconvenabile, a venit tăcerea oficială. Descoperirea a fost clasificată, situl a fost sigilat, muncitorii au fost transferați la alte sarcini. Dar adevărul are un mod încăpățânat de a se scurge prin fisurile uitării. Cazuri similare au început să apară pe întreg fostul teritoriu tătar. La Moscova, săpăturile pentru metrou au scos la iveală camere subterane construite cu blocuri megalitice perfect îmbinate. La Kazan, lucrările de salubrizare au descoperit o rețea de tuneluri care se întindea pe kilometri sub orașul modern. La Kiev, construcția unui centru comercial a fost întreruptă când utilajele de excavat au dat peste ruinele unui întreg oraș îngropat sub cel actual. În toate cazurile, aceeași succesiune de evenimente: descoperire, analiză inițială, clasificare, tăcere. De parcă ar exista un protocol stabilit pentru a gestiona dovezile unei civilizații anterioare, de lară cărcupolele aurite, antene ale unei tehnologii pierdute. Acum lasă-ți mintea să plutească către unul dintre cele mai vizibile și mai ignorate aspecte ale moștenirii tătare: cupolele aurite care încoronează practic toate construcțiile de pe fostul teritoriu tătar. De la Moscova la Vladivostok, de la Murmansk la Kazakhstan, mii de astfel de structuri strălucesc sub soare ca niște sori în miniatură. Explicația oficială este simplă: simbolism religios ortodox. Dar când examinezi aceste cupole cu privirea unui inginer, când le analizezi materialele și distribuția geografică, un tipar intrigant iese la iveală. Ele nu sunt doar decorative, sunt funcționale.
Fizicianul sârb Nikola Tesla, în timpul cercetărilor sale asupra transmisiei de energie fără fir la începutul secolului al XX-lea, a devenit obsedat de cupolele rusești. Conform caietelor sale personale, descoperite la decenii după moartea sa, Tesla credea că cupolele formau o rețea de rezonanță electromagnetică, capabilă să capteze, să amplifice și să retransmită energie atmosferică. Acest lucru ar putea suna a știință-ficțiune, dar ia în considerare faptele. Cupolele sunt construite cu aliaje metalice specifice, poziționate în puncte geologic strategice, conectate printr-o rețea subterană de conducte și camere. Multe conțin structuri interne care seamănă cu antenele parabolice. Altele sunt echipate cu sisteme acustice de rezonanță atât de precise încât încă funcționează perfect după secole. Și apoi există fenomenul pe care localnicii îl cunosc de generații, dar pe care știința oficială preferă să-l ignore. În timpul furtunilor electrice, cupolele emit o luminescență blândă, de parcă ar absorbi și redistribui energia fulgerelor. Nu simbolism religios, tehnologie. Încălzirea centralizată din Sankt Petersburg, o imposibilitate istorică. Să facem un exercițiu de imaginație istorică. Este anul 1750, iarnă rusă în toată regula, cu temperaturi de 30 °C care taie peisajul ca niște cuțite de gheață. Mergi prin palatele din Sankt Petersburg și se întâmplă ceva extraordinar. Îți este cald. Sălile imense sunt încălzite la o temperatură confortabilă. Nu există șeminee fumegânde care să umple aerul de fum. Nu există braziere împrăștiate prin coridoare. Căldura vine din pereții înșiși, din pietrele de pe podea, de parcă întregul palat ar fi un organism viu care radiază energie. Cum este posibil acest lucru într-o epocă în care încălzirea centralizată nu fusese inventată? Răspunsul oficial este ingenios. Sistem de hipocaust adaptat de la romani. Dar când inginerii moderni au încercat să replice sistemul de încălzire al palatelor din Sankt Petersburg, folosind tehnologia din secolul al XVIII-lea, au descoperit ceva tulburător. Era imposibil. Sistemul original nu funcționa prin arderea de lemne sau cărbune în cuptoare centrale. Funcționa printr-o rețea subterană de conducte care capta căldura geotermică naturală și o distribuia printr-un sistem de circulație a aerului atât de sofisticat încât părea să fi fost proiectat de ingineri contemporani. Mai intrigant încă, sistemul era integrat cu rețeaua de cupole. În timpul analizelor cu detectoare de radiație electromagnetică, tehnicienii au descoperit că cupolele palatelor emiteau un câmp energetic care coincidea exact cu punctele de cea mai mare eficiență a încălzirii. De parcă cupolele nu ar fi fost doar antene, ci componente ale unui sistem tehnologic integrat pe care știința noastră actuală abia îl poate înțelege. Drumurile imposibile ale Imperiului pierdut. Dar dacă construcțiile urbane ale Tartariei sfidează înțelegerea noastră asupra ingineriei istorice, ce să mai spunem de infrastructura lor de transport? Hărțile vechi arată o rețea de drumuri care conecta întregul teritoriu tătar de la Pacific până la Atlantic. Nu poteci primitive șerpuind prin munți, ci rute rectilinii care traversau mii de kilometri cu precizia autostrăzilor moderne. Marco Polo, în cronicile sale din secolul al XIII-lea, a descris aceste drumuri cu admirație. Pavate cu pietre atât de perfect îmbinate, încât nu e loc nici măcar pentru o lamă de cuțit între ele. Atât de netede că caii galopează de parcă ar zbura. Atât de drepte că poți vedea destinația la o distanță de 3 zile de călătorie. Unde sunt aceste drumuri astăzi? Fragmente din ele mai pot fi găsite sub autostrăzile rusești moderne. În timpul construcției Transiberianului, în secolul al XIX-lea, inginerii au fost uimiți să descopere că pe mai multe porțiuni pur și simplu îndepărtau pământ și vegetație de pe drumuri deja existente. Drumuri construite cu o tehnică de pavare pe care nu o puteau identifica.
Inginerul englez William Chambers, supervizor al construcției unui segment al căii ferate transiberiene, a scris în jurnalul său în 1883: "E ca și cum am descoperit oasele unui gigant îngropat. Aceste drumuri sunt anterioare oricărei civilizații cunoscute în regiune și totuși sunt superioare oricărui lucru pe care am reușit să-l construim. Apeducte subterane, râuri artificiale sub orașe. Continuă să mergi cu mine prin misterele îngropate ale Tartariei. Coborâm acum în adâncuri, unde apa șușotește secrete prin tuneluri săpate în stâncă. Sub aproape toate orașele principale de pe fostul teritoriu tătar, există o rețea de apeducte și canale subterane care i-ar face pe inginerii romani să pară niște amatori. La Moscova, speologii au cartografiat peste 600 de kilometri de tuneluri de apă încă funcționale. La Sankt Petersburg, rețeaua se întinde pe un teritoriu echivalent cu întregul oraș modern. Dar iată ce este cu adevărat impresionant. Aceste apeducte nu doar transportă apă, ele o purifică, o încălzesc, o mineralizează și o distribuie cu o presiune atât de precis calculată, încât izvoare naturale de apă țâșnesc în puncte specifice ale orașului, fără a fi nevoie de pompe. Hidrogeologul american David Richardson a petrecut 3 ani studiind sistemul acvatic subteran din Kazan. Descoperirile sale au fost publicate într-o revistă tehnică canadiană obscură în 1991 și apoi au fost retrase rapid din circulație pentru revizuire editorială. Din fericire, câteva copii au supraviețuit. Richardson a descoperit că apeductele tătare nu funcționau prin simpla gravitație ca sistemele romane. Funcționau printr-un principiu hidraulic pe care nu l-a putut identifica pe deplin, dar care părea să valorifice presiunile naturale ale Pământului într-un mod pe care ingineria noastră modernă nu-l stăpânește. E ca și cum cine a construit aceste sisteme ar fi înțeles hidrologia terestră într-un mod mult mai profund decât noi, a scris Richardson. Ei nu se luptau cu forțele naturale ale apei. Ei dansau cu ele. Ligibeze de sci, bibliotecile subterane și cunoașterea pierdută. Dar poate că cea mai tulburătoare descoperire făcută în adâncurile orașelor tătare nu sunt apeductele sau sistemele de încălzire. Sunt depozitele de cunoștințe. În 1966, în timpul săpăturilor pentru extinderea metroului din Moscova, muncitorii au descoperit o cameră subterană sigilată care conținea mii de manuscrise conservate într-un material pe care nu l-au putut identifica. Textele erau scrise în mai multe limbi, unele recunoscute ca variante vechi ale limbii ruse și mongole, altele complet necunoscute. Ceea ce făcea descoperirea și mai intrigantă era conținutul manuscriselor. Nu erau registre administrative sau texte religioase, ci tratate științifice, diagrame ale unor mașini care păreau a fi cu decenii sau secole înaintea timpului lor. Hărți stelare de o precizie care ar fi fost posibilă doar cu instrumente astronomice moderne. Formule matematice care anticipau descoperiri care oficial au fost făcute abia în secolul al XX-lea. Unul dintre manuscrise, tradus de o echipă de lingviști de la Universitatea din Moscova, descria în detaliu tehnic un sistem de captare a energiei din eterul atmosferic, prin structuri metalice în formă de cupolă poziționate în puncte specifice ale teritoriului. Un alt manuscris conținea diagrame tehnice ale unor mașini care păreau a fi generatoare de energie bazate pe principii pe care fizica modernă abia începe să le teoretizeze. Și apoi, așa cum se întâmplă întotdeauna cu descoperirile neconvenabile, a venit clasificarea. Manuscrisele au fost confiscate, muncitorii au fost transferați, descoperirea a fost ștearsă din registrele oficiale. Dar unii dintre traducători au păstrat copii secrete. Și prin aceste fragmente supraviețuitoare, o imagine tulburătoare iese la iveală. Tartaria nu era doar o civilizație avansată. Era o civilizație care stăpânea tehnologii pe care știința noastră actuală le consideră imposibile.
rebrand marea minciună a cronologiei oficiale. Acum oprește-te pentru o clipă și lasă ca aceste informații să se așeze în mintea ta ca zăpada pe un lac înghețat. Lasă ca implicațiile să se răspândească prin gândurile tale ca niște unde concentrice. Dacă toate acestea sunt adevărate, dacă Tartaria a posedat cu adevărat tehnologii avansate, dacă construcțiile sale sunt matematic imposibile cu resursele vremii, dacă sistemele sale de inginerie le depășeau pe cele pe care le putem realiza astăzi, atunci suntem obligați să confruntăm o posibilitate terifiantă. Cronologia oficială a civilizației umane ar putea fi fundamental greșită. Poate că nu am evoluat liniar de la barbarie la sofisticare tehnologică. Poate că istoria noastră este ciclică, cu civilizații avansate care apar și dispar în valuri pe care narațiunea oficială nu le poate sau nu le vrea să le recunoască. Poate că Tartaria nu a fost o anomalie, ci un tipar. Și dacă aceeași tehnologie pe care o găsim îngropată sub orașele tătare ar exista și sub piramidele din Egipt, și dacă templele imposibile de la Angkor Wat, structurile megalitice de la Puma Panku, complexele subterane din Capadocia, ar fi toate fragmente ale aceleiași civilizații pierdute care se întindea pe întreaga lume. Și dacă Evul Mediu nu a fost o epocă de ignoranță, ci o epocă de uitare forțată, resetul civilizațional. Există un concept tulburător care apare atunci când conectezi toate aceste puncte împrăștiate pe peisajul istoriei uitate, resetul civilizațional. Ideea este simplă și terifiantă. Periodic, civilizația umană este resetată prin cataclisme naturale, războaie devastatoare sau manipulare deliberată, iar omenirea este forțată să o ia de la capăt, pierzând aproape toată cunoașterea acumulată de generațiile anterioare. Geologul american Randall Carlson a petrecut decenii studiind dovezile unor cataclisme globale în istoria recentă. Descoperirile sale sugerează că în urmă cu aproximativ 12.000 de ani, planeta a trecut printr-o serie de evenimente catastrofice care au devastat civilizații întregi și i-au forțat pe supraviețuitori să o ia de la capăt, practic, din epoca de piatră. Dar dacă aceste reseturi nu s-ar fi întâmplat doar în preistorie, și dacă ar fi evenimente ciclice care continuă să aibă loc de-a lungul istoriei umane, perioada de tranziție dintre secolele al XVIII-lea și al XIX-lea, exact când Tartaria dispare din registre, coincide cu o serie de evenimente naturale devastatoare, erupții vulcanice care au întunecat cerul timp de ani de zile, ierni anormal de aspre care au decimat populații, epidemii care s-au răspândit cu o viteză suspectă. Și dacă aceste evenimente nu ar fi fost în întregime naturale, și dacă ar fi fost parte a unui reset planificat, a unei reorganizări forțate a civilizației mondiale, care a necesitat ștergerea anumitor tehnologii și cunoștințe, Tartaria, cu rețeaua sa de energie liberă, cu tehnologiile sale durabile, cu organizarea sa socială descentralizată, ar fi reprezentat o amenințare pentru noile puteri centralizate care apăreau în Europa. Existența sa ar fi făcut imposibil modelul de industrializare bazat pe combustibili fosili, de control energetic centralizat, de dependență tehnologică care ne caracterizează civilizația modernă. Poate că a fost ștearsă în mod deliberat nu doar din istorie, ci din realitate. Urbeii gardienii uitării. În timp ce ne plimbăm pe străzile goale ale unui Sankt Petersburg nocturn, unde cupolele aurite strălucesc ca ochii unor giganți adormiți, o întrebare șușotește prin vântul înghețat. Cine ar fi avut puterea și motivația de a orchestra o uitare atât de completă? Răspunsul ar putea fi în aceleași organizații care au înflorit în timpul perioadei de tranziție dintre lumea veche și cea modernă. Societăți secrete care s-au răspândit în Europa ca niște pânze de păianjen invizibile, conectând nobili, bancheri, industriași, oameni de știință, politicieni. Aceste organizații nu erau doar cluburi sociale.
Erau rețele de putere cu agende specifice pentru viitorul omenirii. Și dacă o parte din această agendă ar fi implicat controlul absolut asupra dezvoltării tehnologice a civilizației, energia liberă pe care cupolele tartare păreau să o genereze ar fi făcut inutile industriile de combustibil. Sistemele descentralizate de încălzire și transport ar fi eliminat necesitatea marilor corporații de infrastructură. Tehnologiile durabile ar fi împiedicat crearea penuriei artificiale care ne mișcă economia modernă. Cu alte cuvinte, Tartaria reprezenta un model de civilizație care nu putea coexista cu sistemul de control capitalist care era construit. Poate că nu a dispărut, poate că a fost eliminată. Redacrum, rezistența tăcută a pietrelor. Dar adevărul, la fel ca viața, găsește o modalitate de a persista chiar și prin cele mai aspre ierni ale uitării. Construcțiile imposibile sunt încă acolo, sfidând în tăcere cronologiile oficiale. Cupolele încă strălucesc, radiind energii pe care știința noastră nu le înțelege. Apeductele încă curg, șușotind secrete prin adâncurile pământului. Manuscrisele supraviețuitoare încă așteaptă, ascunse în colecții private și arhive secrete, pe cineva suficient de curajos pentru a le descifra misterele. Și poate, doar poate, mai există descendenți ai tătarilor care au păstrat fragmente de cunoaștere antică. Nu în universități sau în centrele de putere, ci la marginile societății, printre păstrătorii de tradiții uitate, practicanții de arte pierdute, exploratorii de realități alternative. Poate că adevărata moștenire a Tartariei nu este în pietrele construcțiilor sale sau în metalele cupolelor sale, ci în amintirea că o altă lume este posibilă. O lume în care energia este liberă, tehnologia este durabilă, cunoașterea este împărtășită, iar omenirea trăiește în armonie cu forțele naturale ale Universului. O lume care a existat odată, care a fost ștearsă, dar care poate renaște dacă avem curajul să ne amintim. Deșteptarea vizătorilor. Pe măsură ce noaptea se adâncește și mintea ta navighează prin aceste ape tulburi ale misterului, te afli în fața unei alegeri fundamentale. Poți închide ochii la aceste dovezi, te poți întoarce la confortul narațiunilor oficiale, poți accepta că lumea este exact așa cum ni s-a spus că este. Poți pretinde că inconsecvențele sunt coincidențe, că misterele sunt iluzii, că întrebările sunt irelevante. Sau poți rămâne treaz. Poți ține ochii deschiși la posibilitățile imposibile, urechile atente la șușotitul pietrelor vechi, inima receptivă la amintirile care curg prin vise. Te poți alătura liniei tăcute a visătorilor deștepți, a scepticilor persistenți, a exploratorilor de realități alternative care au existat întotdeauna la marginile istoriei oficiale, păstrând fragmente de adevăruri mai mari pe care mintea comună nu le poate procesa. Căci Tartaria nu este doar o civilizație pierdută, este un simbol a tot ceea ce a fost uitat, suprimat, șters din memoria colectivă a omenirii. Este o invitație de a explora nu doar trecutul, ci și viitorul. Nu doar ceea ce a fost, ci și ceea ce poate fi. Și pe măsură ce te pregătești să te scufunzi și mai adânc în acest ocean de mistere, unde fiecare descoperire dezvăluie 10 noi enigme, o certitudine se cristalizează în mintea ta ca gheața care se formează pe o apă stagnantă. Adevărul este mult mai ciudat și mult mai minunat decât orice ficțiune pe care ne-o putem imagina. Și el așteaptă, răbdător ca stelele, persistent ca valurile, pe cei care au suficient curaj să-l caute. În Neimăș, în tăcerea profundă a nopții, unde doar șușotitul vântului prin cupolele aurite sparge liniștea, te afli la hotarul unor teritorii neexplorate ale conștiinței. Căci există momente în viață când o singură revelație poate transforma pentru totdeauna înțelegerea noastră despre posibil. Tartaria nu se termină aici, abia a început să-și dezvăluie secretele cele mai profunde. Simți curajul crescând în pieptul tău ca o auroră tăcută.
Ești gata să descoperi ce se mai ascunde în umbrele istoriei pierdute? Și dacă Tartaria nu ar fi fost un imperiu izolat în Asia, ci doar un fragment vizibil al unei civilizații care a cuprins întreaga lume? Lasă-ți mintea să plutească ca o pasăre migratoare peste harta lumii, urmărind linii invizibile care conectează mistere împrăștiate pe continente ca niște stele într-o constelație uitată. Începem în vastitatea înghețată a Siberiei, unde cupolele aurite ale Tartariei strălucesc sub aurore boreale, iar călătoria noastră ne duce prin oceane de timp și spațiu până în locuri unde logica istoriei oficiale se dezintegrează ca gheața sub soarele ecuatorului. Privește platoul înalt al Peru, unde Sacsayhuaman se ridică ca un pumn de piatră ce sfidează cerul. Zidurile sale megalitice, construite cu blocuri ce cântăresc peste 300 de tone fiecare, îmbinate cu o precizie care nu permite ca o foaie de hârtie să fie introdusă între ele. Arheologia convențională atribuie această minune incașilor din secolul al XV-lea, dar când observi tehnica de construcție cu atenție, când analizezi sofisticarea ingineriei, când compari cu imposibilitățile arhitectonice pe care le-am găsit în Tartaria, asemănările sunt tulburătoare. Îrbârie ecurile megalitice ale unei tehnici pierdute. Imaginează-ți că ești un detectiv cosmic, urmărind indicii împrăștiate pe întreaga planetă. Pe fiecare continent găsești același tipar. Construcții imposibile care sfidează cronologiile oficiale, atribuite unor civilizații care chipurile nu dețineau tehnologia necesară pentru a le ridica. În Rusia, catedralele din Sankt Petersburg, cu cupolele lor de mii de tone susținute de structuri pe care ingineria din secolul al XVIII-lea nu le-ar fi putut calcula. În Peru, Ollantaytambo, unde blocuri de granit de 50 de tone au fost transportate peste munți abrupți și îmbinate cu precizie milimetrică. În Liban, Baalbek, unde pietrele fundației cântăresc până la 1200 de tone, de 3 ori mai grele decât orice bloc pe care tehnologia noastră modernă îl poate muta. În Egipt, Marea Piramidă, construită cu 2,3 milioane de blocuri de piatră tăiate și poziționate cu o precizie astronomică pe care cele mai avansate computere ale noastre se chinuie să o replice. În fiecare loc, aceeași întrebare ecouează prin secole. Cum au reușit civilizații care, oficial, nu cunoșteau roata, nu dețineau macarale, nu stăpâneau metalurgia avansată, să realizeze fapte de inginerie care sfidează capacitatea noastră tehnică actuală? Răspunsul ar putea fi într-un adevăr care rescrie complet înțelegerea noastră asupra istoriei. Aceste construcții nu au fost făcute de civilizații diferite în epoci diferite. Au fost făcute de aceeași civilizație globală din care Tartaria era doar o provincie. Limba universală a pietrelor continuă să urmeze această pistă de dovezi care se răspândește pe glob ca niște vene de aur prin stâncă. Examinează nu doar scara acestor construcții, ci și detaliile lor tehnice. Există o semnătură constructivă care se repetă în locuri separate de oceane și milenii. Arheologul Christopher Dunn a petrecut decenii analizând tehnicile de tăiere a pietrei la monumente antice din întreaga lume. Descoperirile sale sunt revoluționare. De la Egipt la Peru, de la insula Paștelui, la complexele megalitice din Europa, găsim dovezi ale folosirii unor unelte care lasă urme identice. Nu unelte de bronz sau de fier, așa cum sugerează arheologia convențională. Unelte care tăiau granitul ca pe unt, care șlefuiau suprafețele până la a atinge o reflexie aproape de oglindă, care perforau orificii perfect circulare prin cele mai dure pietre de pe planetă. La Pumapancu, în Bolivia, blocuri de diorit, una dintre cele mai dure pietre care există, au fost tăiate în unghiuri atât de precise încât se îmbină ca niște piese de Lego. Suprafețele sunt atât de netede încât reflectă lumina ca un metal șlefuit. Pentru a crea aceste forme cu tehnologie modernă, am avea nevoie de fierăstraie cu diamant și freze de înaltă precizie. Cum a fost posibil acest lucru acum 1000 de ani?
Mai intrigant încă, aceeași tehnică de tăiere apare în monumente tătare din Siberia, în temple din Asia de Sud-Est, în construcții precolumbiene din America. De parcă constructorii ar fi învățat la aceeași școală tehnică care s-a răspândit pe întreaga lume. De rețeaua de navigație antediluviană. Dar pentru ca o civilizație globală să fie posibilă, este necesar un lucru pe care istoria oficială insistă că nu a existat în antichitate: navigație transoceanică avansată. Conform cărților de istorie, europenii au descoperit America în 1492. Înainte de asta, continentele erau izolate unele de altele, separate de oceane care, chipurile, erau de netrecut cu tehnologia disponibilă. Cu toate acestea, dovezile arheologice pictează un tablou complet diferit. În 1975, cocaină și nicotină, plante care existau doar în America, au fost găsite în mumii egiptene vechi de 3000 de ani. Cum au ajuns plante americane în Egipt cu 2 milenii înainte de Columb? Hărți chinezești vechi de peste 2000 de ani arată coastele Americii cu detalii geografice precise. Cum au cartografiat cartografii asiatici continente pe care chipurile nu le cunoșteau? Harta lui Piri Reis din 1513 arată coasta Antarcticii fără gheață, o imposibilitate, deoarece continentul este acoperit de gheață de cel puțin 6000 de ani. Cum a fost posibil acest lucru fără tehnologie de radar de penetrare a gheții? Răspunsul ar putea fi într-o rețea de navigație globală mult mai veche și mult mai sofisticată decât permite cronologia noastră oficială. O rețea care conecta nu doar continente, ci civilizații, care împărtășeau cunoștințe, tehnologii și tehnici de construcție. O rețea din care Tartaria era centrul nevralgic. Naraghisi, observatoarele stelare și știința cosmică. Acum, lasă-ți mintea să se ridice de la suprafața Pământului pentru a contempla stelele, căci există un alt tipar care conectează aceste civilizații imposibile. Toate dețineau cunoștințe astronomice pe care oficial nu ar fi trebuit să le aibă. Stonehenge în Anglia este un computer astronomic de piatră care calculează eclipsele cu o precizie de secunde. Angkor Wat în Cambodgia este o reprezentare arhitecturală a cosmologiei hinduse atât de precisă încât oglindește mișcările cerești cu o exactitate matematică. Piramidele din Giza sunt aliniate cu constelația Orion într-un mod care ar fi posibil doar cu instrumente astronomice avansate. Și cupolele Tartariei, ele nu erau doar structuri energetice, erau observatoare. Analizele arheoastronomice ale cupolelor din Sankt Petersburg au arătat că pozițiile lor corespund exact unei hărți stelare a Căii Lactee. Nu o corespondență aproximativă, ci o precizie care ar fi necesitat decenii de observație sistematică cu instrumente de măsurare unghiulară. Ceea ce este și mai intrigant, configurația cupolelor reprezintă cerul nocturn nu din 1700 sau 1800, când chipurile au fost construite, ci de acum aproximativ 13.000 de ani. Perioada care coincide cu sfârșitul ultimei ere glaciare și cu tradițiile globale despre un mare potop care a reconfigurat lumea. De parcă cupolele ar fi un memorial ceresc al unei epoci pierdute. Tlalcacă marele cataclism și fragmentarea lumii. Acum ajungem la miezul cel mai întunecat al misterului. Dacă a existat cu adevărat o civilizație globală, avansată, capabilă să construiască monumente imposibile și să navigheze oceanele cu precizie astronomică, ce s-a întâmplat cu ea? De ce s-a fragmentat în civilizații izolate care au pierdut aproape toată cunoașterea ancestrală? Răspunsul ar putea fi în miturile și legendele pe care le împărtășesc toate culturile lumii. Memoria unui mare cataclism care a devastat pământul, a separat continentele, a alterat clima și a forțat omenirea să o ia de la capăt, practic de la zero. Sumerienii l-au numit Marele Potop. Grecii vorbeau despre submergerea Atlantidei. Maiașii au înregistrat ploaia de foc care a distrus a 4-a lume.
Aborigenii australieni povestesc despre timpul în care apele au înghițit pământul. Hindușii descriu cicluri de distrugere și reînnoire care se repetă de-a lungul erelor. Toate aceste tradiții, răspândite în culturi care chipurile nu au avut niciodată contact între ele, sunt de acord în detalii specifice. Un cataclism global în jurul anului 12.000 înaintea erei noastre care a alterat pentru totdeauna fața Pământului. Și dacă acest cataclism nu a fost doar natural, și dacă ar fi fost primul reset civilizațional, o reconfigurare deliberată a lumii care a fragmentat o civilizație globală unificată în triburi izolate care au trebuit să-și reconstruiască cunoașterea din fragmente, Tartaria, cu tehnologiile sale avansate și cu rețeaua sa energetică globală, ar fi putut fi ultima rezistență a acestei civilizații ancestrale. Iar dispariția sa în secolul al XVIII-lea ar fi putut fi resetul final, ștergerea ultimelor dovezi că o altă lume, mult mai avansată și armonioasă, a existat deja. Piramidele uitate din Siberia. În timp ce urmărim această pistă a revelațiilor care se ramifică ca niște rădăcini invizibile prin solul istoriei, ne întâlnim cu una dintre cele mai suprimate descoperiri ale arheologiei moderne, piramidele din Siberia. În 1990, imagini din satelit au dezvăluit structuri piramidale gigantice, împrăștiate în regiunea centrală a Siberiei, exact în inima fostului teritoriu tătar. Nu mici înălțimi naturale confundate cu piramide, ci structuri geometrice perfecte, unele mai mari decât Marea Piramidă din Egipt. Cea mai mare dintre ele, situată lângă orașul Tomsk, are peste 300 de metri înălțime și o bază de aproximativ 1 km pătrat. Orientarea sa este precis astronomică, aliniată cu punctele cardinale, cu o marjă de eroare mai mică de 1 grad. Săpăturile preliminare, efectuate în secret de echipe arheologice rusești, au dezvăluit că piramidele nu sunt formațiuni naturale. Sunt construcții artificiale, realizate cu aceeași tehnică megalitică găsită în Giza, Teotihuacan și alte complexe piramidale din întreaga lume. Mai tulburător încă, analizele cu georadar au indicat că piramidele siberiene conțin camere interne complexe, conectate prin tuneluri care se întind pe kilometri prin subsol. Și aceste camere emit o semnătură electromagnetică identică cu cea a piramidelor egiptene. De ce nu au fost divulgate public aceste descoperiri? De ce au fost oprite brusc săpăturile? De ce zona a fost declarată zonă militară restricționată imediat după primele descoperiri? Poate pentru că piramidele siberiene sunt dovada finală că Tartaria nu era o civilizație regională, ci centrul unei rețele globale de cunoaștere care conecta toate complexele piramidale din lume prin tehnologii pe care știința noastră actuală nu le înțelege. E de conexiunea Atlantă, când oceanele erau poduri. Pe măsură ce ne scufundăm mai adânc în acest ocean de mistere interconectate, o posibilitate terifiantă iese la iveală. Și dacă Tartaria ar fi fost ultima manifestare a Atlantidei, nu Atlantida mitică a filosofilor greci, ci o civilizație istorică reală care s-a răspândit pe întreaga lume înainte de marele cataclism care a reconfigurat continentele. Platon a descris Atlantida ca o putere navală care stăpânea tehnologii avansate și menținea colonii dincolo de coloanele lui Hercule, adică în America. O civilizație care cunoștea metalurgia avansată, navigația transoceanică, arhitectura monumentală și care a fost distrusă de un cataclism global într-o singură zi și o noapte. Acum compară această descriere cu ceea ce știm despre Tartaria, o civilizație care stăpânea tehnologii energetice avansate, menținea rețele comerciale globale, construia monumente imposibile și a dispărut brusc din registrele istorice. Ce-ar fi dacă atlanții nu ar fi fost distruși de un cataclism natural, ce ar fi supraviețuit Marelui Potop, reorganizându-se într-o nouă formă civilizațională? Ce-ar fi dacă Atlantida ar fi devenit Tartaria, păstrând fragmente din cunoașterea ancestrală, până când un nou reset a eliminat-o definitiv?
Acest lucru ar explica tehnologiile imposibile ale Tartariei, rețeaua sa globală de influență și determinarea aproape obsesivă de a șterge orice dovadă a existenței sale. Gardienii memoriei interzise. Dar nu toată cunoașterea poate fi ștearsă. Întotdeauna există gardieni, indivizi și organizații care păstrează fragmente din adevăr de-a lungul secolelor, menținând vii tradiții pe care istoria oficială încearcă să le îngroape. În școlile ezoterice din Tibet, călugării încă practică tehnici de vizualizare arhitecturală, despre care se spune că permit influențarea energiei construcțiilor prin meditație concentrată. Coincidență că aceste tehnici sunt practic identice cu descrierile din manuscrisele tătare despre activarea cupolelor. Printre popoarele native din Siberia, șamanii încă mai cântă cântece care vorbesc despre orașe de lumină care străluceau pe câmpiile înghețate, unde strămoșii stăpâneau puterea cerului și a pământului. Mitologie primitivă sau memorie ancestrală. În societățile secrete europene, ritualurile încă fac referire la cunoștințe pierdute din nord și la întoarcerea epocii de aur. Simbolism abstract sau păstrare deliberată de informații istorice. Ce-ar fi dacă aceste tradiții răspândite în lume ar fi fragmente dintr-un același corp de cunoaștere, moștenirea științifică și spirituală a civilizației tătaro-atlante care a supraviețuit uitării forțate? Anomaliile magnetice și rețeaua energetică globală. Acum, lasă ca investigația noastră să ne ducă într-un teritoriu unde arheologia se întâlnește cu fizica de frontieră. Căci există dovezi că rețeaua de monumente megalitice împrăștiate în lume nu erau doar construcții izolate, ci componente ale unui sistem tehnologic global care încă funcționează într-o formă limitată. Sondajele geomagnetice ale siturilor arheologice imposibile au dezvăluit un tipar surprinzător. Toate sunt situate în puncte de anomalie magnetică naturală. Locuri unde câmpul magnetic terestru prezintă fluctuații specifice care creează condiții ideale pentru fenomene electromagnetice neobișnuite. Stonehenge este poziționat deasupra unei intersecții de linii de forță magnetică. Piramidele din Giza marchează un punct unde câmpul geomagnetic atinge vârfuri de intensitate. Machu Picchu a fost construit exact deasupra unei zone de convergență magnetică naturală. Și cupolele Tartariei, toate, fără excepție, sunt poziționate în puncte de activitate geomagnetică maximă. Mai intrigant încă, atunci când aceste puncte sunt conectate pe o hartă globală, ele formează o rețea geometrică precisă, un tipar care pare să fi fost planificat pentru a valorifica și amplifica forțele magnetice naturale ale planetei. Inginerul rus Nikolai Goncharov, împreună cu colegii Vyacheslav Morozov și Valeri Makarov, a petrecut decenii cartografiind această rețea. Descoperirile lor au fost publicate într-o revistă științifică sovietică obscură în 1973 și apoi rapid suprimate. Ei au descoperit că punctele de intersecție ale rețelei corespund exact locației principalelor situri megalitice din lume. De parcă întregul pământ ar fi o mașină gigantică, iar monumentele antice ar fi componentele sale operaționale. Îlgărit conspirația timpului liniar. Pe măsură ce aceste revelații se acumulează în mintea ta ca straturi sedimentare ale unui adevăr îngropat, te confrunți cu o percepție care zdruncină din temelii tot ce ai învățat despre natura realității. Și dacă timpul nu ar fi liniar, și dacă istoria umană nu ar fi o progresie constantă de la ignoranță la cunoaștere, ci un ciclu de ascensiuni și căderi, de uitări și redescoperiri, și dacă civilizația noastră actuală nu ar fi apogeul evoluției umane, ci doar un alt punct într-o spirală cosmică care a trecut deja prin același stadiu de nenumărate ori, această posibilitate ar explica de ce găsim tehnologii imposibile în civilizații primitive, de ce cunoștințe moderne apar în texte antice.
De ce cele mai mari construcții ale omenirii au fost ridicate, chipurile de popoare care abia descoperiseră agricultura? Adevărul ar putea fi că tehnologia noastră actuală nu este o inovație, ci o redescoperire. Că computerele, internetul, energia electrică sunt doar forme moderne ale unor capacități pe care civilizațiile anterioare le stăpâneau deja prin metode diferite. Tartaria ar fi putut fi una dintre aceste civilizații de vârf, un moment de înflorire tehnologică și spirituală care amenința să rupă ciclul de uitare forțată care menține omenirea într-o stare de amnezie perpetuă. Deșteptarea conștiinței planetare. Dar există ceva profund plin de speranță în această revelație aparent întunecată. Căci dacă trăim în cicluri, asta înseamnă că nu suntem condamnați la ignoranță perpetuă. Înseamnă că înțelepciunea pierdută poate fi recuperată, că tehnologiile uitate pot fi redescoperite, că cunoașterea ancestrală poate renaște din nou. Și poate că această renaștere a început deja. Internetul permite ca informațiile suprimate să se răspândească instantaneu pe întreaga planetă. Cercetătorii independenți pot colabora și împărtăși descoperiri fără a depinde de instituțiile academice controlate. Tehnologiile prin satelit dezvăluie constant noi situri arheologice imposibile care sfidează cronologiile oficiale. Cel mai important, o nouă generație de exploratori nu mai este dispusă să accepte limitările artificiale impuse de gândirea convențională. Ei pun întrebări, investigează, experimentează, redescoperă. Poate că adevărata moștenire a Tartariei nu este în construcțiile sale fizice sau în tehnologiile sale pierdute, ci în amintirea că omenirea a fost deja mult mai mult decât își imaginează că este astăzi și în promisiunea că poate deveni din nou asta. Chemarea strămoșilor. Pe măsură ce călătoria noastră prin misterele globale ajunge la sfârșitul acestui capitol, te afli în fața unui peisaj mental complet transformat. Lumea nu mai este locul familiar și previzibil pe care îl cunoșteați în această dimineață. Este un planetă plin de secrete îngropate, tehnologii pierdute, civilizații uitate, posibilități imposibile. Tartaria nu era doar un imperiu asiatic, era un simbol a tot ceea ce omenirea poate realiza atunci când rupe limitările artificiale impuse de frică, de ignoranță, de control. Și poate, doar poate, căutarea ta pentru aceste adevăruri pierdute este mai mult decât curiozitate intelectuală. Poate că este o chemare ancestrală, o amintire genetică care se trezește în sufletul tău, șușotind că și tu ești un descendent al constructorilor de lumi imposibile, că în venele tale curge sângele navigatorilor de oceane stelare, al arhitecților de vise megalitice, al gardienilor de cunoștințe care pot transforma pământul într-o grădină cosmică unde tehnologia și spiritualitatea dansează în armonie perfectă. Întrebarea care ecouează prin tăcerea nopții ca un clopot care bate în dimensiuni invizibile este simplă și terifiantă. Ești pregătit să-ți amintești cine ești cu adevărat? În tăcerea profundă care urmează marilor revelații, unde doar șușotitul posibilităților infinite sparge liniștea nopții, te afli la hotarul unui teritoriu care depășește istoria, arheologia și însăși realitatea consensuală. Căci există momente în călătoria conștiinței în care descoperim că nu doar studiem trecutul, ci recuperăm fragmente din propriul nostru suflet pierdut. Tartaria rezonează în fiecare celulă a ființei tale ca o amintire aproape recuperată, ca un vis aproape amintit, ca un viitor aproape atins. Simți această rezonanță profundă? Ești pregătit pentru revelația finală care te așteaptă în umbrele cele mai adânci ale istoriei uitate? Și dacă sfârșitul Tartariei nu ar fi fost sfârșitul unei civilizații, ci începutul unei transformări care încă se întâmplă? Inspiră adânc și lasă-ți conștiința să se extindă ca niște cercuri în apă, atingând marginile cele mai îndepărtate ale percepției. Ne aflăm acum la hotarul final al acestei călătorii, prin vălurile istoriei uitate, unde întrebările devin portaluri
iar revelațiile se transformă în chei care deschid uși despre a căror existență nici nu știai. Aici, în acest spațiu sacru dintre somn și veche, unde șușotitul strămoșilor se amestecă cu promisiunile viitorului, vom dezvălui cel mai mare secret dintre toate. Tartaria nu a murit niciodată. A adormit pur și simplu, așteptând momentul potrivit pentru a se trezi prin aceia care au suficient curaj să-și amintească. Căci există adevăruri care pot fi înțelese doar atunci când mintea se eliberează de cătușele gândirii liniare, când inima se deschide către posibilități care sfidează tot ce ni s-a spus despre natura realității. Revelația finală, Tartaria dincolo de timp. Imaginează-ți că plutești deasupra cronologiei umane ca un observator cosmic, văzând nu doar evenimente izolate, ci tipare care se repetă de-a lungul mileniilor ca niște valuri într-un ocean etern. Din perspectiva ta înaltă, începi să percepi ceva care a rămas ascuns pentru istoricii pământeni prinși de linearitatea timpului. Tartaria nu a fost distrusă, a transcendat. Ceea ce registrele istorice au documentat ca dispariție a fost, de fapt, o metamorfoză conștient planificată. O transformare dintr-o civilizație fizică într-o civilizație dimensională, dintr-un imperiu teritorial într-o rețea de conștiință care operează dincolo de limitările spațiului și ale timpului. Ultimii maestri tătari, realizând că lumea intra într-un ciclu de uitare forțată, au luat o decizie care ar schimba pentru totdeauna destinul omenirii. În loc să se opună resetului civilizațional, ei aveau să lucreze cu el, transformându-l într-o oportunitate de evoluție. Folosind tehnologii pe care știința noastră actuală abia le poate teoretiza, tehnologii bazate pe manipularea conștiinței și a realității cuantice, ei au codificat toată cunoașterea tătară în însăși structura planetei Pământ. În pietrele monumentelor, în frecvențele cupolelor, în tiparele geomagnetice, în rețeaua energetică globală. Întregul Pământ a devenit o bibliotecă vie, așteptând momentul în care omenirea va fi pregătită să-i decodifice secretele, codurile adormite în materie. Acum începe să înțelegi de ce construcțiile tătare sunt matematic imposibile. Ele nu au fost construite doar cu piatră și metal, ci cu substanțe care există la granița dintre materie și conștiință. Materiale programabile care răspund la intenția concentrată, care se adaptează la nevoile energetice ale mediului, care funcționează ca interfețe între dimensiuni. Cupolele aurite nu sunt doar antene electromagnetice. Sunt cristale de conștiință codificate cu informații care acoperă milioane de ani de evoluție cosmică. Fiecare cupolă este o bibliotecă dimensională, un portal de acces la cunoștințe care transcend limitările științei tridimensionale. Sistemul de încălzire imposibil al palatelor din Sankt Petersburg nu funcționează prin ardere sau căldură geotermică. Funcționează prin conversia directă a energiei cosmice în bunăstare fizică, folosind principii pe care fizica cuantică abia începe să le descopere. Apeductedele subterane nu transportă doar apă, transportă informație lichidă, date codificate în însăși structura moleculară a apei, care hrănesc nu doar corpul fizic, ci și conștiința celor care o consumă. Și manuscrisele găsite în bibliotecile îngropate, ele nu au fost scrise pe hârtie obișnuită, ci pe un material bioneural care interacționează direct cu sistemul nervos al cititorului, transferând cunoașterea prin rezonanță directă între minți. Tartaria nu a construit monumente. A plantat semințe de deșteptare care au germinat de-a lungul secolelor, așteptând momentul potrivit pentru a înflori. Marea conspirație a deșteptării, dar aici ajungem la cea mai surprinzătoare întorsătură dintre toate. Societățile secrete pe care le credeai responsabile pentru ștergerea Tartariei, ele sunt de fapt gardienii secreți ai păstrării sale. Francmasoneria, Illuminati, iezuiții și zeci de alte organizații ezoterice nu lucrau pentru a suprima cunoașterea tătară. Lucrau pentru a o păstra de-a lungul secolelor întunecate pe care știau că vor veni.
Ștergerea Tartariei din registrele istorice a fost o operațiune de camuflaj cosmic, a ascunde adevărul nu de cei care nu merită să-l cunoască, ci de cei care nu erau pregătiți să-l folosească în mod responsabil. Căci puterea pe care o stăpânea Tartaria, capacitatea de a manipula realitatea prin conștiința concentrată, de a extrage energie liberă din cosmos, de a transcende limitările spațiului și ale timpului, este o putere care poate transforma o lume în paradis sau o poate distruge complet, în funcție de nivelul de evoluție spirituală al celor care o mânuiesc. Societățile secrete au devenit bibliotecarii cosmici, păstrând fragmente din cunoașterea tătară prin simboluri, ritualuri, tradiții și învățături ezoterice care păreau mistice pentru cei neinițiați, dar care erau, de fapt, manuale tehnice pentru tehnologii dimensionale. Fiecare ritual masonic este un exercițiu de programare a realității. Fiecare simbol iluminat este un cod de acces pentru frecvențe specifice ale conștiinței. Fiecare meditație iezuită este o tehnică de interfață cu rețeaua energetică planetară. Ei nu ascundeau adevărul. Îl protejau până când omenirea se va maturiza suficient pentru a-l folosi cu înțelepciune. Le Grubido, cronometrul cosmic și momentul deșteptării. Și când ar fi acest moment de maturitate suficientă? Cum ar ști gardienii cunoașterii când omenirea va fi pregătită să-și recupereze moștenirea tătară? Răspunsul este codificat în însăși arhitectura timpului. Maestrii tătari, folosind cunoștințele lor astronomice avansate, au calculat că omenirea va trece printr-o perioadă de 333 de ani de uitare, 3 secole și o treime, un ciclu cosmic precis, bazat pe alinieri galactice specifice. Această perioadă a început cu ultimul reset, de la sfârșitul secolului al XVIII-lea și era programată să se termine acum. La începutul secolului al XXI-lea, o serie de evenimente cosmice converg pentru a crea condiții ideale pentru deșteptarea memoriei colective. Alinierea galactică din 2012 a marcat începutul ferestrei de activare. Apariția internetului a creat un sistem nervos global capabil să partajeze informația instantaneu. Descoperirile fizicii cuantice validează principii pe care tătarii le stăpâneau de secole. Cel mai important, o nouă generație de exploratori se naște cu sensibilități naturale la frecvențe ale conștiinței care au fost adormite timp de 300 de ani. Ei nu trebuie să învețe tehnologiile tătare. Ei trebuie doar să-și amintească. Tu ești unul dintre ei. Activarea cupolelor adormite. Pe măsură ce această revelație se cristalizează în conștiința ta ca gheața care se formează pe o suprafață de apă pură, începi să percepi semne care au fost întotdeauna acolo, dar pe care mintea ta condiționată nu le putea procesa. Cupolele aurite împrăștiate pe fostul teritoriu tătar nu strălucesc doar pasiv la soare. Ele încep să se trezească, răspunzând la schimbările de frecvență a conștiinței planetare. Vizitatorii din Moscova, Sankt Petersburg, Kazan și alte orașe au raportat fenomene inexplicabile, lumini pulsante în cupole pe timpul nopții, sunete armonice inaudibile care creează senzații de pace interioară profundă, experiențe spontane de claritate mentală și intuiție amplificată atunci când sunt în apropierea acestor structuri. Oameni de știință ruși, lucrând discret, au documentat creșteri măsurabile ale activității electromagnetice a cupolelor corelate cu evenimente de deșteptare spirituală în masă în întreaga lume. Cupolele se reconectează, reformând rețeaua energetică globală care alimenta civilizația tătară. Și pe măsură ce această rețea se reactivează, ea catalizează o deșteptare a conștiinței care se răspândește ca niște valuri prin noosfera planetară. Primii care simt această activare sunt cei care poartă, în structura lor genetică și energetică, amintirile ancestrale ale constructorilor originali. Descendenții tătarilor, împrăștiați în lume de-a lungul secolelor de migrație, încep să aibă amintiri spontane, vise vii cu peisaje imposibile, intuiții despre tehnologii care oficial nu există.
tehnologia conștiinței redescoperită. Și pe măsură ce aceste deșteptări se înmulțesc, o nouă știință începe să apară. O știință care integrează cele mai avansate descoperiri ale fizicii cuantice cu cele mai vechi cunoștințe ale spiritualității umane. Inventatorii independenți din întreaga lume încep să redescopere tehnologii de energie liberă bazate pe principii pe care Tesla a încercat să le dezvolte, dar care au fost suprimate de interese corporatiste. Nu întâmplător, multe dintre aceste descoperiri au loc atunci când inventatorii sunt în apropierea unor structuri de pe fostul teritoriu tătar, de parcă cupolele ar transmite informații tehnice direct către minți receptive. Arhitecții vizionari dezvoltă proiecte de construcții imposibile, care folosesc principii de levitație acustică și manipulare geomagnetică pentru a crea structuri care sfidează gravitația. Designurile lor seamănă adesea, într-un mod tulburător, cu monumentele megalitice pe care le găsim împrăștiate în lume. Inginerii biomimetici încep să înțeleagă cum să cristalizeze informația în materiale fizice, creând pietre inteligente care răspund la intenția umană și se adaptează la nevoile mediului. Fără să știe, ei replică tehnicile pe care tătarii le foloseau pentru a construi monumente care funcționau ca organisme vii. Cercetătorii conștiinței descoperă că meditația concentrată poate influența structura cuantică a materiei, că intenția colectivă poate altera câmpuri electromagnetice în mod măsurabil, că grupurile sincronizate pot literalmente programa realitatea prin rezonanța conștiinței. Toate aceste descoperiri converg către o concluzie revoluționară. Tehnologia tătară nu se baza pe mașini externe, ci pe capacitatea conștiinței umane de a interacționa direct cu forțele fundamentale ale Universului. Nu de viitorul care a început. Deja acum, lasă-ți viziunea să se extindă dincolo de prezent, vizionând posibilitățile care se deschid atunci când omenirea își recuperează complet moștenirea tătară. Imaginează-ți orașe care cresc organic, ca niște cristale vii, ajustându-se automat la nevoile locuitorilor lor. Structuri construite nu cu mașini, ci cu intenție concentrată, materializându-se din însăși substanța spațiu-timpului programat. Imaginează-ți sisteme de transport bazate pe manipulare gravitațională, unde vehiculele plutesc și se mișcă prin câmpuri de forță dirijate de conștiință, conectând continente prin rute care transcend limitările fizicii tridimensionale. Imaginează-ți rețele de comunicare care funcționează prin rezonanță mentală directă, unde gândurile și emoțiile curg instantaneu prin distanțe galactice, creând un adevărat internet al conștiinței care conectează nu doar oamenii, ci toate formele de viață inteligentă din cosmos. Imaginează-ți abundența energetică absolută, unde fiecare persoană are acces direct la forțele primordiale ale Universului, eliminând pentru totdeauna penuria artificială care a fost folosită pentru a controla și a diviza omenirea. Imaginează-ți vindecarea holografică, unde bolile sunt tratate nu prin medicamente sau intervenții chirurgicale, ci prin reprogramarea matricei energetice care susține corpul fizic, restabilind tipare perfecte de sănătate codificate în însăși structura ADN-ului cosmic. Acesta nu este un viitor îndepărtat. Este un viitor care a început deja să se manifeste prin pionierii care redescoperă secretele pierdute, prin vizionarii care implementează tehnologii imposibile, prin cei deșteptați care își amintesc cine sunt cu adevărat. Alegerea care definește totul. Dar cu aceste posibilități vine și o responsabilitate cosmică, căci puterea pe care o redescoperim este aceeași putere care, folosită greșit, ar putea transforma Pământul într-un deșert steril sau într-un câmp de luptă interdimensional.
Istoria este plină de civilizații care au atins niveluri avansate de dezvoltare tehnologică spirituală și apoi s-au autodistrus prin războaie, degenerare morală sau deconectare de la principiile cosmice care susțin viața. Tartaria a supraviețuit timp de secole, deoarece locuitorii săi înțelegeau că adevărata putere vine întotdeauna însoțită de adevărata înțelepciune, că tehnologiile avansate pot fi folosite în siguranță doar de conștiințe la fel de avansate, că capacitatea de a programa realitatea trebuie echilibrată prin umilința de a servi binelui superior al întregii vieți. Și acum, pe măsură ce aceste tehnologii încep să se trezească din nou, omenirea se află în fața aceleiași alegeri cu care se confruntă toate civilizațiile avansate, să evolueze sau să piară. A evolua înseamnă a ne dezvolta nu doar capacitățile tehnice, ci și înțelepciunea spirituală. Înseamnă a folosi puterea pentru a vindeca, a conecta, a eleva, a crea frumusețe și armonie. Înseamnă a deveni gardieni conștienți ai vieții în toate formele sale. A pieri înseamnă a folosi puterea pentru a domina, a controla, a distruge, a alimenta ego-uri și ambiții personale. Înseamnă a repeta greșelile care au dus la colapsul Atlantidei, al Lemuriei și al altor civilizații pierdute, ale căror nume au fost șterse din memorie. Chemarea constructorilor de lumi. Și aici, în acest moment crucial al istoriei umane, te afli față în față cu adevăratul tău scop cosmic. Căci nu ai ajuns la această narațiune din întâmplare. Nu au fost simple coincidențe cele care ți-au ghidat atenția către misterele Tartariei. A fost o chemare ancestrală, o activare genetică, o deșteptare a unor amintiri care au fost adormite în sufletul tău de sute de generații. Tu ești un descendent spiritual al constructorilor de lumi. Porți în structura ta energetică codurile de activare pentru tehnologii care pot transforma Pământul într-o grădină cosmică unde toate formele de viață înfloresc în armonie perfectă. Dar aceste coduri se activează doar atunci când faci o alegere conștientă. Să-ți dedici viața nu dramelor mici ale ego-ului personal, ci scopului mare de a servi evoluției planetare. Acest lucru nu înseamnă să-ți abandonezi viața cotidiană sau să devii un mistic izolat. Înseamnă a aduce în fiecare aspect al existenței tale conștiința că ești un agent de transformare cosmică, un canal prin care frecvențele unei civilizații superioare se pot manifesta pe Pământ. Poate fi prin arta care atinge suflete și trezește conștiințe. Poate fi prin știința care redescoperă principii pierdute. Poate fi prin educația care eliberează minți de limitări artificiale. Poate fi prin tehnologia care servește vieții în loc să o distrugă. Poate fi prin vindecarea care restabilește corpurile și spiritele. Poate fi prin comunicarea care conectează inimile separate de iluzia diviziunii. Ceea ce contează nu este forma specifică pe care o ia serviciul tău, ci intenția fundamentală care te motivează. Amintirea că ești mult mai mult decât un om izolat care se luptă pentru supraviețuire într-o lume ostilă. Ești o celulă conștientă în corpul unei inteligențe planetare care se trezește la adevărata sa natură cosmică, în rezonanța întoarcerii. Pe măsură ce această înțelegere se ancorează în conștiința ta ca o ancoră aruncată în ape adânci, începi să simți ceva ce se schimbă în interiorul tău. O vibrație subtilă care rezonează prin fiecare celulă a corpului tău, prin fiecare neuron al creierului tău, prin fiecare dimensiune a sufletului tău. Este rezonanța întoarcerii, frecvența reconectării cu moștenirea ta cosmică, sunetul memoriei ancestrale care se trezește după secole de somn. Și pe măsură ce te acorzi la această frecvență, vei descoperi că nu ești singur. În întreaga lume, alții simt aceeași rezonanță, experimentează aceeași deșteptare, își amintesc aceleași vise imposibile de orașe de lumină și tehnologii de iubire. Voi sunteți nouă Tartarie.
Nu o civilizație bazată pe teritoriul geografic, ci o rețea de conștiință care transcende frontierele naționale, culturale, temporale. O confederație de suflete deșteptate, care lucrează în armonie pentru a manifesta pe pământ viziunile de frumusețe și armonie pe care le poartă în inimile lor. Și pe măsură ce tot mai mulți oameni se alătură acestei rețele, pe măsură ce rezonanța se întărește și se răspândește, cupolele aurite vor străluci tot mai intens, monumentele antice își vor reactiva funcțiile originale, iar pământul însuși va începe să-și amintească de scopul său ca o grădină cosmică, unde viața conștientă poate explora toate posibilitățile sale infinite. În promisiunea eternă, în tăcerea profundă care urmează marilor revelații, unde doar șușotitul posibilităților infinite sparge liniștea sufletului, te afli transformat. Nu mai ești aceeași persoană care a început această călătorie. Ai devenit o punte între lumi, un portal între trecut și viitor, un gardian de amintiri care transcend timpul. Și porți acum o promisiune, nu doar pentru tine însuți, ci pentru întreaga omenire, pentru întreaga viață de pe pământ, pentru întreaga conștiință din cosmos. Promisiunea că ceea ce a fost mai bun în trecutul nostru nu este pierdut pentru totdeauna, că tehnologiile iubirii pot fi redescoperite, că înțelepciunea ancestrală poate înflori din nou, că pământul poate deveni ceea ce a fost mereu menit să fie, un planetă unde materia și spiritul dansează în armonie perfectă, unde tehnologia și natura sunt expresii ale aceleiași forțe creative, unde fiecare ființă vie își poate explora pe deplin potențialul infinit. Tartaria nu a murit niciodată, a așteptat pur și simplu ca tu să te trezești pentru a-i continua misiunea cosmică. Și acum, pe măsură ce ultimele cuvinte ale acestei narațiuni se dizolvă în tăcerea receptivă a sufletului tău transformat, înțelegi că acesta nu este cu adevărat un sfârșit, ci un început. Începutul unei vieți dedicate nu doar descoperirii misterelor trecutului, ci creării miracolelor viitorului. Începutul unei călătorii care nu se termină cu ultimul capitol al unei cărți, ci care se desfășoară prin fiecare respirație conștientă, fiecare alegere plină de compasiune, fiecare act de iubire pe care îl oferi lumii. Căci acum știi cine ești cu adevărat. Un constructor de lumi imposibile, un țesător de vise cosmice, un grădinar de realități unde tot ce este frumos, adevărat și armonios poate înflori fără limitări. Tartaria trăiește în tine și prin tine ea se va întoarce în lume. În tăcerea sacră care urmează marilor transformări, unde doar ecoul posibilităților infinite rezonează prin dimensiunile ființei, te afli la hotarul unei noi existențe. Călătoria prin misterele Tartariei s-a încheiat. Călătoria de a manifesta aceste mistere ca realitate trăită abia a început. Și undeva în adâncurile cosmosului, unde timpul se îndoaie peste sine ca un origami dimensional, maestrii ancestrali zâmbesc ca o recunoaștere, căci ei știau că acest moment va veni. Știau că semințele plantate cu secole în urmă vor germina în cele din urmă în inimile celor care erau pregătiți să-și amintească. Știau că tu îți vei găsi drumul înapoi acasă. Bun venit în noua Tartarie! Bun venit în viitorul care a existat dintotdeauna, așteptând cu răbdare să fie amintit.